Salutare și bine v-am găsit la un nou video. În videoul de astăzi nu o să ne dăm la munte, nu o să ne dăm pe trasee, nu o să ne rupem gâtul, sper, ar fi culmea, dar o să avem parte de o aventură și mai periculoasă de atât, pentru că o să mergem cu bicicleta în traficul din București. Și nu o să mergem cu orice bicicletă, ci o să mergem cu această cabină de duș pe două roți. Bicicleta DIU nu este o bicicletă normală de oraș, sigur, are ghidon, are două pedale, două roți, lanț, dar este foarte, foarte mică, după cum se poate observa. Practic, ăsta este și avantajul ei cel mai mare, pentru că este o bicicletă electrică mică pentru adulți, care poate fi foarte ușor depozitată în casă. Este foarte ușoară, are în jur de 14 kg, cred, deci cam cât o bicicletă normală, poți să o ridici foarte ușor de pe jos și, din punctul meu de vedere, este ca o trotinetă cu șa. Și bineînțeles, dacă trotineta se pliază, și bicicleta asta se pliază ca să se facă și mai mică, să poți să o bagi, nu știu, sub pat sau în dulap sau în cămară, nu știu, oriunde vrei tu, poți să o bagi în locuri foarte strâmte să o depozitezi, îi se pliază ghidonul și pedalele. Bun, din punct de vedere al componentelor nu prea am ce să comentez, pentru că sunt no-name. Îmi place totuși că avem frâne pe disc, tot no-name, mecanice, dar țin destul de bine. Îmi place că avem două seturi de lumini pe față și pe spate care luminează destul de bine noaptea, dar din păcate nu avem suspensie. Singura suspensie pe care o avem se află aici în tija de la șa și, bineînțeles, fiind o bicicletă de oraș, îmi place că farul din spate se aprinde de fiecare dată când apeși frâna, ceea ce este încă un plus adus bicicletei. Are asistență la pedalare, dar din punctul meu de vedere arăți ca un hamster care alergă pe o rotiță atunci când pedalezi, așa că eu prefer să rămân doar la accelerația de pe ghidon. Bun, hai să luăm bicicleta, hai să mergem puțin prin traficul din București, să vedem câte priviri atragem și cum se descurcă bicicleta asta printre mașini. Bun, și am ieșit în traficul din București cu bicicleta asta minusculă. Lumea se uită la mine ca la urs, atrag toate privirile și înțeleg de ce. Și eu m-aș uita când aș vedea pe cineva cu bicicleta asta. La început chiar am fost destul de sceptică să merg cu ea prin trafic și încă sunt un pic, am fost așa un pic timidă, dar m-am mai obișnuit. Te simți foarte, foarte mic, mai mic decât pe o trotinetă, pentru că aici stai jos, deci ești mai mic. Fiind mai scund, desigur, vizibilitatea este mai mică, așa că trebuie să ai mai multă grijă în trafic. Ești mai mic decât o mașină, sau în fine, la nivelul mașinilor. Și aici ne oprim, suntem la semafor. Așteptăm și o să plecăm primii de pe loc, ia să vedeți. Accelerează foarte repede și am pornit. Am plecat prima de la semafor cu trașcaleta asta de bicicletă. Eu am prins cam în jur de 28-29 de km la oră cu bicicleta asta, iar autonomia, din câte am văzut, este în jur de 35 de km la oră. Ceea ce este decent pentru un drum până la birou și înapoi, că pentru asta este bicicleta asta de fapt, doar să faci drumuri scurte de la birou acasă și invers. Display-ul este simplu, avem 4 liniuțe de baterie, momentan am mâncat doar una, cred că am făcut astăzi momentan vreo 13-14 km și mi s-a adus o singură liniuță de baterie. Aici avem butonul de lumini, dar nu am nevoie acum pentru că este zi. Avem claxon, care este foarte puternic și, bineînțeles, aici este butonul de pornire și de oprire a bicicletei. Aici, în partea dreaptă, avem maneta de accelerație, frânele și cam asta este. Bai, dar ce gol este astăzi traficul, au început concediile și s-a eliberat traficul din București. E bine că mă simt și eu mai în siguranță, mai ales pe trașcaleta asta.
și partea bună este că putem să ne strecurăm foarte, foarte ușor printre mașini și am ajuns prima la semafor. Trece decent peste liniile de tramvai. Dacă sunt de nivelări mici, este ok, dar dacă sunt gropi mai mari, de exemplu, poate să devină destul de instabilă, având roțile atât de mici, așa că trebuie avut grijă. Dar pe denivelări mici este ok. Aici încă câteva linii de tramvai. Am încetinit un pic, dar am trecut fără probleme. Ne strecurăm pe aici. Doamne, ce mică sunt pe lângă mașini. Ce vrei, boss? Astăzi, pe lângă faptul că am testat bicicleta asta foarte interesantă, am testat și noua cască de la Abus Modrop, care din punctul meu de vedere are un design mult mai drăguț și mai interesant decât Motrip. Mie îmi place foarte mult și culoarea asta. Îmi place foarte mult cum scrie aici cu verde Abus. Bine, acum poate sunt subiectivă pentru că mie îmi place verdele, dar oricum mi se pare că are un design mult mai atrăgător. Și din alte puncte de vedere seamănă puțin cu Motrip, în sensul că, bineînțeles, are o aerisire foarte bună ca și Motrip. Diferența este că aici în față avem o plasă pentru insecte, că atunci când te dai să nu te gândești că, nu știu, o să-ți intre o albină și o să te înțepe fix în frunte. Pozorocul este reglabil, să poți să spui ochelarii de MTB aici sus și, bineînțeles, în spate putem să reglăm rotița asta prin sistemul Zoom Ace în funcție de cât avem noi nevoie și, bineînțeles, partea asta este reglabilă ca și la Motrip, ceea ce mi s-a părut foarte mișto, pentru că dacă ai părul lung și vrei să-l strângi în coadă, poți să bagi codița pe aici prin spate și nu o să te deranjeze absolut deloc, ceea ce mi se pare foarte, foarte mișto. De ce casca Modrop este un pic mai piperată la preț decât Motrip? Păi pentru că ea poate să vină în variante cu sisteme îmbunătățite din punct de vedere al securității, adică cu sistem MIPS și cu sistem Queen, ceea ce este un mare plus pentru că vrei să te dai și să te simți în siguranță și, bineînțeles, casca asta poate să-ți ofere siguranță dacă optezi pentru varianta cu MIPS sau cu Queen. Așa că, din punctul meu de vedere, mai bine mai strângi ceva bani și îți iei o cască care poate să te protejeze mai bine și să te facă să te simți în siguranță și, sincer, chiar recomand casca asta de la Abus Modrop, în special dacă te dai mai agresiv, dar chiar și așa este bine să fii protejat, așa că vă recomand. Eu mă duc să mă mai dau cu bicicleta asta pe aici prin București, să o mai testăm, mai filmăm un pic și ne vedem un pic mai încolo. Hai că am venit și puțin pe off-road cu bicicleta asta. Sigur, ea nu este făcută pentru așa ceva, dar am vrut să văd așa cum se comportă pe mici denivelări. După cum ziceam, bicicleta asta nu are suspensie. Mulțumesc! Dar are claxon. Nu are suspensie, singura suspensie se află în tija de la șa, ceea ce nu pot să zic că ajută extraordinar de mult, dar ceea ce ajută este faptul că avem roți cu cameră și asta mai amortizează din micile denivelări. Ceea ce îmi place este că este destul de silențioasă, chiar și pe aici pe off-road, nu face prea mult zgomot, nu bate, nu troncăne foarte tare, ceea ce este un plus. Am venit pe aici prin Delta Văcărești pentru că nu am mai fost de foarte mult timp, cred că de 2 ani, ceva de genul ăsta, și eram curioasă ce se mai întâmplă pe aici. Văd că a crescut foarte mult vegetația, dar a rămas la fel de frumos, la fel de virgin totul. Să sperăm că o să rămână așa multă vreme. Știu că era la un moment dat o dezbatere să construiască blocuri pe aici, sper să nu facă chestia asta. Și da, mă plimb cu bicicleta Diu prin bălăriile astea. Se comportă destul de bine, ce pot să zic.
Un lucru la care trebuie să ai grijă este faptul că, fiind o bicicletă atât de scurtă și atât de mică, motorul se află pe roata din spate, iar roata din față se ridică foarte, foarte ușor, așa că dacă, nu știu, ai o bordură mai mare de trecut, se ridică roata față foarte ușor și e actually destul de ușor să cazi cu ea din cauza asta, așa că trebuie avut grijă. Woo! Opa! Este destul de instabil atunci când vrei să te ridici de pe șa, pentru că, din nou, este foarte mică și dacă vrei să te ridici un pic de pe șa, trebuie să ai un pic de grijă. Așa că, nu știu, dacă nu știi foarte bine să mergi pe bicicletă, îți recomand să conduci bicicleta asta cu grijă. Bine, oricum n-ar trebui să mergi pe unde merg eu pe aici, dar nu știu, dacă se întâmplă în drumul tău spre casă să ai o porțiune de off-road, se pare că nu o să ai nicio problemă. După cum ziceam, trotineta asta are și asistență la pedalare, dar în primul rând arăți ca un hamster pe o rotiță atunci când ai la pedale, dar nici nu poți să prinzi foarte mare viteză. Acum pedalez cât de tare pot și nu știu exact câți kilometri am la oră, dar oricum este și foarte obositor. Așa că, da, nu știu exact pentru ce este asistența asta la pedalare, pentru că mi se pare absolut inutilă. Adică pedalele mi se pare inutile, pentru că mi se par că sunt doar acolo ca să poți să spui picioarele și ca să fie denumită bicicletă. Dar altfel, mă simt ca la circ acum. Să zicem că mai faci și tu sport, nu știu pentru ce te ajută pedalatul la bicicleta asta, așa că o să prefer să folosesc accelerația din ghidon, pentru că asta e cea mai mișto, uite. Hai să ne dăm și la vale. Aoleu, ce frică mi-e cu bicicleta asta, Doamne! Noroc cu frânele pe discuri, care chiar țin. Iu! Ok, n-a fost foarte plăcut să te dai la vale cu bicicleta asta, dar frânele chiar țin, deși sunt no name, chiar țin. Ce distracție! Sunt curioasă dacă bicicleta asta poate să urce panta asta, care este destul de abruptă. Probabil că nu, dar hai să încercăm să vedem. Ok, până aici s-a putut, serios. Wow! Oricum nu mă așteptam să poată să urce panta asta, dar hai să mai încercăm o dată. De data asta pornim mai din spate, cu mai multă viteză. Nope, doar până aici s-a putut. Na, la ce poți să te aștepți la o bicicletă de genul? Să încerc să mă dau la vale pe aici. Oricum o să mă dau foarte încet, că n-am încredere în bicicleta asta. Hai să vedem testul suprem pe off-road. Aoleu! Mamă, cum fuge roata spate! Hop! Hai să vedem. Continuăm. Hai că am reușit! Iu! Un pic impresionant. Singurul loc unde poți să te simți cât de cât mai în siguranță cu bicicleta asta este pe pista de biciclete, dar și aici trebuie să ai grijă, în special la intersecții, pentru că ăștia nu dau prioritate. Dar altfel nu recomand experiența prin trafic cu bicicleta asta, pentru că este destul de horror.
nu prea ești vizibil, trebuie să ai mare grijă sau trebuie să fii foarte obișnuit să mergi prin trafic pe două roți. Mulțumesc! E roșu! Acum este verde. Atunci când a trecut doamna, era încă roșu. La mici borduri trece ușor peste ele, dar e bine să te ridici de pe șa ca să mai absorbi din impact. Na, ce poți să mai zici? Era roșu și se bagă și pe contrasens. Ia uite cum stă domnul ăsta fix pe pista de biciclete, dar... Vezi? Dar avem claxon! S-a speriat un pic. Hai! Aici iertăm că n-aveau pe unde să treacă și au pus ea corturile fix pe toată aleea. Da. Bicicleta Diu este o bicicletă cel puțin interesantă. După cum am spus la începutul videoclipului, mie mi se pare că este o trotinetă cu șa. Singurele lucruri care o fac să fie bicicletă sunt pedalele și lanțul, dar poate fi utilă pe distanțe mici prin oraș și cam atât. Și a fost oricum distractiv să încerc ceva nou și ceva atât de diferit și sper că v-a plăcut și vouă mini-testul, mini-review-ul ăsta al bicicletei minuscule și ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc foarte mult că vă uitați la mine și ca de obicei, stay active! Mă mănâncă țânțarii!